Buongiorno, scumpele mele găsite la reducere. Astăzi gătim, cum se zice, pasta italiano. Punem pasta, anaoala. Trebuie pasta autentico. Cum se zice? Autentico, fresco, culeasă de negru pe plantație. Punem sos de roșii, la fel fresco. Băgăm pula, băgăm ce vreți voi, puteți să băgați, băgăm și pula. Și, trebuie să băgăm carne. Un pui, eu am, nu contează ce fel de pui, trebuie să fie fresco. Eu am un pui de pisica, așa de fresco că sare din oală. Îl lăsăm la foc mic, gata. După care luăm, probăm, că de ce pula mea să zic gustăm, când băsini italiene trebuie probăm, nu gustăm. Să vedem cum a ieșit.